una, acum și pururea și în vecii vecilor. Aleluia, aleluia, aleluia. Cela ce prin adâncul înțelepciunii cu iubirea de oameni toate le chivernisești și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Bunule, ziditorule, fă odihnă, Doamne, sufletului adormitului robului Tău, că spre Tine nădejdea și-a pus, spre Făcătorul și Ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De Tine zici lima de avem, și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care le-ai născut născătoare de Dumnezeu nenumită, a credincioșilor mântuire. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului rob al lui Dumnezeu, Cristian, pomenit astăzi la 12 ani, și pentru ca să îi se ierte toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor noi, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeului nostru să-i cerem. Domnului să ne rugăm. Călcat moartea pe diavol, ai surpat și ai dăruit viață lumii tale. Însuți, Doamne, odihnește cu drepții în împărăția Ta sufletul robului Tău, Cristian, pomenire la 12 ani de la deces. Odihnește, Doamne, sufletul lui în loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde au fugit durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală a săvârșit el prin cuvânt, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și de oameni iubitori, iartă-i Dumnezeu să-l ierte. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească. Numai Tu singur, Doamne, ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna adormitului robului Tău, Cristian, pomenit astăzi la 12 ani, Hristoase Dumnezeule,
și ție mărire înălțăm, împreună și Părintelui tău celui fără de început, și Preasfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău. Unde nu este durere, nici tristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, care ai dat Sfinților Tăi, ucenici și apostoli, cheile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea Ta, cea de-a treia zi, prin harul Tău le-ai dăruit puterea de a lega și dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de ei pe pământ s-au legat și tot așa, să fie dezlegate și în cer câte de ei pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni ne-ai învrednicit și pe noi, smeriții și nevrednicii robii Tăi, să fim moștenitori ai acelui așa sfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău. Însuți, prea bunule împărate, prin mine smeritul și nevrednicul slujitorul Tău, iartă robului Tău Cristian, pomenire la 12 ani, iartă-i, Doamne, orice a greșit ca un om în această viață și iartă toate câte a păcătuit el prin cuvânt, cu faptă sau cu gândul, dezlegându-l și de legătura pusă în orice chip asupra lui. Binevoiește, prea bunule și mult îndurate, ca sufletul lui să se așeze cu sfinții care din veac au bine plăcut ție, iar trupul să se dea firii celei zidite de tine, că binecuvântat și preamărit ești în vecii vecilor. Înțelepciune, cel ce-a înviat din morți, Hristos adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei sale Maici, ale Sfinților întru tot lăudaților apostoli, cu rugăciunile dreptului Lazar, înviat a patra zi din morți și ale tuturor Sfinților, sufletul robului său Cristian, pomenire la 12 ani, în corturile drepților să-l așeze, în sânul lui Avram să-l odihnească, cu drepții să-l numere, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Dumnezeu să-l ierte. Dumnezeu să-l ierte. Pomenit la 12 ani cu tot neamul său ce l-a dormit și fă, Doamne, veșnică pomenirea. Veșnică pomenirea, veșnică pomenirea, veșnică lui pomenirea, veșnică pomenirea. Veșnică pomenirea, veșnică pomenirea, veșnică pomenirea, veșnică pomenirea, veșnică pomenirea. Thank you.
frumoasă.